Astăzi vreau să vă arăt un tutorial care este cum puteți să puneți muzică pe Power Director. Deci prima dată alegeți o filmare de aici. Ok, asta o am, dar tocmai am văzut că are muzică pe fundal și eu n-am auzit. Așa că vreau să leg asta pentru că vreau să fac și o serie. M-am reîntors. Ok, în fine, deci, da, să apăs aici, edit. Deci apăsați pe cel creion. Bine, aici am pus eu o muzică și mie nu-mi place de Power Director că nu pot să mai tai din muzică pentru că, dacă fac așa. Deci, așa. Stați. Vezi? Și apoi piste negru și trebuie să fac până la 15 minute pentru că ăsta nu se poate tăia. Și wow! Da, bine. Deci dați aici. Vă duceți aici. Bine, dacă voi nu știți, câțiva prieteni de pe niște grupuri au trimis niște muzici și da, am de aici. Asta am vrut să pun de aici. Dar nici pe KineMaster nu pot să fac, nu știu pe KineMaster. Bine, pe aici pot să pun muzica asta, dar în câteva secunde. Sau aici. Da, deci am muzica asta. Da, și muzica asta e faină. Da, știu că este prea lung, mai că nu știu cum să tai. Și dacă vrei să fie cu efect, deci apăsați aici. Și vedeți cum eu pe asta vreau să pun. Da, ce tare! Vai, este super tare pentru că poți să pui efecte și eu de pe ce mă învăță să pun. Deci acum am aflat cum fac toți youtuberii când este așa o parte. Da, fac așa. Pun muzică. Da, în fine. Hai că mai nervioasă. Da, și nu l-am pus secret-ul ăla de acolo. Da, și dacă vă place muzica, pot pun și la sală. Dacă nu, apoi nu mai știu pentru că nu știu cum să tai și chiar e foarte muzica asta, dar durează 15 sau 16 minute și eu nu fac niciodată așa de lung. Bine, aș vrea eu, dar mi-e culpa din timp. Oh my god. Vai, ești un mică. Wow. Da, sau dacă vreți puteți face de câte minute puteți, dar mie nu-mi dă voie peste 16 minute. Ok, nu-și place muzica asta. Da, deci apăsați pe asta. Vă duceți oriunde. Da. Eu nu știu aici doar la WhatsApp audio. Dacă știu prietenii voștri cum, eu vă sugerez să le ziceți ca să vă mai trimită ce muzici vreți. Doar dacă pot.
Asta este muzica mea preferată. Place muzica asta. Cred că este doar de 18 secunde. Dacă era mai mult, chiar ziceam. Și niciodată nu o să mai termin. Și dacă vreți să puneți o muzică, de exemplu asta, apăsați pe ea, apăsați pe plus și gata. Și așa gata. Așa gata. Sper că v-a plăcut aici, am făcut o prostie, dar o să mai fac încă o copie. Da, o să fac încă o copie și nu o să pun muzica asta, pentru că da, eu nu fac pe KineMaster pentru că nu pot să pun muzică, doar cu muzica care am eu la telefon, care mă sună. Dar nu se mai termină, lol. Da, și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și subscribe. Da, eu m-am reîntors. Bye!